Heavenly Father, we thank you for all of your wonderful blessings. Îți mulțumim pentru toate minunatele tale binecuvântări. We pray that you'll please be with us now as we study your word. Te rugăm să fii acum cu noi în timpul studiului cuvântului tău. We ask that you'll shine a light upon us from heaven Te rugăm să strălucești o lumină asupra noastră din ceruri, and help us to navigate this straight and narrow pathway. să ne ajut să navigăm pe această cale îngustă. Pray you'll have us to hold tight to the cords, Te rog să ne ajut să ne ținem tari de frânghii, that you will carry us the rest of the way. așa cum tu ne duci pe restul drumului. In Jesus' name and by his blood we pray. În numele lui Isus și prin sângele lui ne rugăm. Amen. Amin. So, just a separate thought. Un gând aparte. My brother Daniel and my other brother were talking to me in the break. Eu și cu unchiul meu am vorbit cu el în pauză. And they're mentioned in Genesis 7 verse 4. În Geneza 7 versetul 4. Noah is told Noe spune sau îi se spune that there'll be 7 days before it starts to rain. că vor fi 7 zile înainte să plouă. But apparently he forgot that information by the time the door was shut on the ark. Dar aparent el a uitat de acel timp până când ușa corăbii a fost închisă. And I think Ellen White says he was disappointed. Și cred că sora White spune că el a avut un test acolo, un fel de dezamăgire. So we line this up with our history. Și noi aliniem aceasta cu istoria noastră. And with our shut door, and we're wondering about a disappointment. Și cu ușa noastră închisă și ne întrebăm despre dezamăgirea noastră. But I think it's further evidence that, like with the message of Samuel Snow, God has given us all the information. Dar cu atâtea evidențe care le avem, cu atâtea dovezi care le avem și la fel cum și Samuel Snow au fost date dovezi. I'm saying very strongly that's in Sister Tess's message. Insist și vreau să spun că în mesajele sorei Tess and Elder Parminder's message teaches you how to unpack that. Și ceea ce predă fratele Parminder, ceea ce învață fratele Parminder ne ajută să descoperim aceste lucruri. So that's just something I found interesting during the break. Asta vreau doar să vă spun ce am descoperit în timpul pauzei, anume că aceste mesaje al lui Tess și al lui Parminder ne descoperă acest timp de care noi trebuia să știe. Noah was given lots of information. Lui Noe i s-au dat multe informații. So he wouldn't have known which bit was going to contribute to his disappointment. Încât nu știa care parte din aceste informații sau care bucățică din aceste informații contribuia la testul lui, sau la dezamăgirea lui. Probably we don't either. Probabil nici noi nu știm. So we should learn all of that message very well. Deci ar trebui să învățăm tot acest mesaj foarte bine. So whichever bit it is, it's in there. Ca orice bucățică de informație care ne-ar trebui să o avem în cap. Okay, let's just quickly summarize the last class. Haideți să facem un sumar rapid la ultima lecție. We contrasted the two kingdoms of Daniel 2. Am contrastat două împărății din Daniel 2. And we were approaching it from a perspective that this was a new chapter to us. Și l-am abordat dintr-o perspectivă ca și cum ar fi fost un nou capitol pentru noi. We saw that within the text it tells us that something comes out of the mountain. Am văzut că din text ne dăm seama că iese ceva din munte. And then by comparing, we would say something has to come out of the statue. Și prin comparare, atunci ne dăm seama că trebuie să iasă afară și ceva din statuie. We weren't sure whether to compare or contrast what comes out of the statue. Nu eram sigur ori cu comparație, ori prin contrastare ce iese din statuie. Seems like it could have been God's people or Satan's people. Ni se părea că poate să fie atât poporul lui Dumnezeu cât și poporul Satanei. But later on within the text it switches to the agricultural model. Dar mai târziu în text vedem că se schimbă pe modelul agricol. And it tells us. Și ne spune. It's not in the words. Că nu găsim în cuvinte. But if you understand the natural rules, the laws, the natural laws. Dar dacă înțelegem legile naturale, then you know there should be wheat there on the floor.
atunci ar trebui să ne dăm seama că avem grâu jos. Then we saw that as soon as the wheat, or Edom, Moab, and Ammon, come out of the statue, Și după aia am văzut că imediat ce Edom, Moab și Amon iese afară din statuie, the statue is all bad because it's chaff. toată statuia este rea pentru că nu este decât pleavă. Comparing that to the mountain, Comparând asta cu muntele, which is God's kingdom on earth, care este împărăția lui Dumnezeu pe pământ, we see that when the stone comes out of the mountain, vedem că atunci când piatra iese afară din munte, the mountain is all bad. muntele este tot rău. We saw the stone was the priests and the Levites. Am văzut că piatra reprezintă preoții și leviții. If the Levites stay in the mountain, then there's still some good in there. Dacă leviția rămâne în munte, înseamnă că mai e ceva bun în acel munte. And that the stone was cut out from 1989 to the Sunday law. Am văzut după aia că piatra a început să fie tăiată din munte începând cu 1989 până la legea duminicală. And that the stone was a message, the loud cry, Și că am văzut că piatra este un mesaj care este strigătul de la mezul nopții, which brings down spiritual Babylon. care dărâmă Babilonul spiritual. And therefore it's a message which cuts out the stone. După aceea este un mesaj care începe să taie piatra din munte. So anyway, the message cuts out the stone and a message cuts out Edom, Moab, and Ammon. Deci, practic, tot un mesaj taie și piatra din munte și tot un mesaj taie și pe Edom, Moab și Amon. Some Adventists thinks it's their own behavior which will cut them out as the remnant. Câțiva adventiști cred că propriul lor comportament va reuși să-i taie din piatră sau pe Edom, Moab și Amon. If they're keeping all the law and all the reforms really well. Dacă țin toate reformele și se ține de Domnul foarte bine. Now, if you understand that the Levites are included in the stone, not just the 144,000, Dacă înțelegeți că în piatră sunt incluși și leviții, nu doar preoții, then we showed that the end of their harvest is the Sunday law. atunci putem vedea că sfârșitul secerișului lor este legea duminicală. But it is progressive that that they start to be cut out from Panium. Dar este progresiv, ei încep să fie tăiați de la panium, Um, adică încep să fie secerați de la panium. but I think the end of that is the Sunday law. Dar cred că sfârșitul acestor lucruri este legea duminicală. Okay, just to add one last point to that study. Vreau să mai adaug un singur punct la acest studiu. If you compare and contrast Daniel 3 with Daniel 2, Dacă începi să compari și să contrastezi Daniel 2 cu Daniel 3, then it's actually a repeat and enlarge. de fapt este o repetare și o detaliere. In Daniel 3 you see another statue. În Daniel 3 vezi o altă statuie, The statue is repeated, statuia este repetată, but there's an enlargement on information on the element, the metal. dar este o detaliere prin informația elementelor care este introdusă. This time the statue is all gold, Dar de data asta, această statuie din Daniel 3 este toată din aur, which means it's Babylon all the way through. ceea ce înseamnă că este Babilon de sus până jos. Now, when you compare that to the statue of Daniel 2, Atunci când compari această statuie cu statuia din Daniel 2, the head is very obviously Babylon, capul este evident că este Babilonul, but when you get down to the toes, dar când ajungi la degete, we still call it spiritual Babylon. tot îl numim Babilonul spiritual. Revelation 18. Apocalipsa 18. So you can see actually that the statue of Daniel 2 is really Babylon from the head to the toes. Deci, practic, poți să vezi că statuia din Daniel 2 este Babilon chiar de la cap până la degete. It just goes from literal to spiritual. Și pur și simplu se transmite de la literal la spiritual. And this is what the repeat and enlarged message of chapter 3 is teaching us. Și cel puțin asta ceea ce ne învață din repetare și detaliere din capitolul 3. That it's gold all the way from the head to the toes. Că este aur de la cap până la degete. Okay. So let's carry on with our class. Să continuăm cu clasa noastră, cu studiul nostru. We'll start with reading. Începem să citim. It's Christ Object Lessons, page 25, paragraph 1. Parabole Domnului Iisus Hristos, pagina 25, paragraful 1. The only point I want to make here
Singurul lucru pe care vreau să-l evidențiez aici is that we can add the Sabbath to our list of parables. este că putem să adăugăm și sabatul la lista noastră de parabole. Okay, so Christ's purpose in parable teaching. Asta is 25. La noi se găsește citatul la 25, paragraful 2. Okay, Christ's purpose in parable teaching was in direct line. Scopul urmărit de Domnul Hristos atunci când dădea învățături prin parabole era în directă legătură cu problema sabatului. As we saw in another reading, Este același concept pe care l-am văzut într-un alt citat, where Christ's parable teaching was the same as his mission. unde scopul învățăturilor prin parabole lui Iisus Hristos era de fapt misiunea lui. And in that reading, the principle she used was natural and spiritual. Iar în acel citat scopul The natural to the spiritual. Oh, the principle that she used in that reading principiul care a fost folosit în acel citat era să vedem cum naturalul este cu spiritualul. she's going to use exactly the same principle here. Și ea folosește același principiu aici. And we already know that the Sabbath is a natural earthly day, Noi știm că sâmbăta sau sabatul pământesc este o zi obișnuită pe pământ, o zi ca sâmbăta, which directs our minds to the 7 days of creation and therefore the Creator. care ne duce cu mintea la cele 7 zile de creație și ziua când ea a fost creată. She says, Ea spune mai departe în citat: God gave to men the memorial of his creative power. Dumnezeu a dat omului această zi ca o amintire a puterii sale creatoare. So this memorial is the natural thing which is familiar to them. Deci această amintire este un lucru natural care este cunoscută de toți oamenii. Then she continues, După aia zice mai departe: that they might discern him. și pentru ca aceștia să-l poată recunoaște. That's the spiritual. Aceasta este partea spirituală. In the works of his hand. În lucrările mâinilor sale. That's the natural. Aceasta este naturală. The Sabbath, Sabatul, the natural, naturalul, bids us behold his created works, behold in his created works the glory of the Creator. ne invită să vedem în lucrările creațiunii sale slava Creatorului, That's the spiritual. care este partea spirituală. And it was because he desired us to do this Și pentru că El dorea ca noi să facem acest lucru, that Jesus bound up his precious lessons with the beauty of natural things. de aceea Domnul Hristos a legat prețioasele sale învățături cu frumusețea lucrurilor din natură. Natural things, the natural. Asta, din nou, natural. On the holy rest day, În această sfântă zi de odihnă, above all other days, mai mult decât în oricare altă zi, we should study the messages that God has written for us in nature. noi trebuie să studiem soliile pe care Dumnezeu le-a scris pentru noi în natură. Okay, so simply we can add the Sabbath to our list of parables. Deci simplu putem să adunăm sabatul la lista noastră de parabole. I'm going to skip the next class that I had, O să sar peste studiul care îl aveam, just because this is our următorul, last class this week. pentru că este ultimul studiu al nostru sau al lui, mai degrabă zis, pe toată săptămâna. And so I should be able to finish this particular class in the time we're given. Și trebuie să termin acest curs în timpul care mi s-a alocat. If you want, maybe we can finish it on Skype. Dacă doriți, poate o să-l terminăm mai detaliat pe Skype. Okay, so if we turn to Daniel 11:41. Dacă deschideți la Daniel 11:41, it reads, scrie. you can read it, All 41. just 41. Daniel 11:41. Va intra de asemenea în țara glorioasă și multe țări vor fi doborâte, dar aceștia vor scăpa de mâna lui, Edom și Moab și măreția copiilor lui Amon. So it's contrasting two groups here. Aici avem două grupuri care sunt contrastate. Those that are overthrown Acei care sunt doborâți and those that escape. și acei care vor scăpa. So if we approach this verse Dacă abordăm acest verset with the background information that we already know, cu toate informațiile din spate pe care noi le-am obținut, I want to
try to understand what it means to be overthrown. Vreau să vedem și să înțelegem ce înseamnă a fi doborâte. Actually, if we wanted to know what it means to escape an overthrown, and we would contrast them. Sau în alte cuvinte, vrem să vedem ce înseamnă a fi doborâte și a scăpa și să le contrastăm. So when you investigate a text, Atunci când investighezi sau când cercetezi un text, before you approach it as a parable, înainte ca să-l abordezi ca o parabolă, remember we said you do have to understand the surface text. vă aduceți aminte că întâi trebuie să înțelegeți textul la suprafața lui. So for that purpose, you can go to a dictionary, Și pentru acest scop, puteți să vă duceți la un dicționar and it's the word escape. și să vedeți cuvântul a scăpa. We already know that we compare it to like a bar of soap in someone's hand. Vă aduceți aminte că l-am comparat ca și cum este un săpun în mâna cuiva. And when the hand puts pressure on them, Și când mâna începe să facă presiune asupra săpunului, that's when they escape out of its grip. este momentul când ei scapă pentru că alunecă. So it's already in the hand, Dar trebuie să vedeți că el este în mână, săpunul este în mână and it escapes out. și scapă din mână. So this is as if you're escaping out of prison. Este ca și cum ai scăpat din închisoare. So you're already in captivity in the hand, Deci ești deja în captivitate and you în escape mână, out. și ieși, scăpi. It's not the type of escape Nu este un tip al scăpării where a policeman is chasing a burglar care, de exemplu, un polițist urmărește un hoț and he nearly grabs him, și aproape că îl prinde, but the burglar escapes dar hoțul reușește să scapă. because that burglar was never in his captivity. Pentru că nu se poate spune pentru că acel hoț niciodată n-a fost în captivitatea al polițistului. Okay, then you go to the dictionary, you look at the word overthrown, Dacă vă duceți la dicționar și veți vedea cuvântul doborâte, and it just tells you it's like stumbling or falling over. îți va arăta ca și cum ai cădea sau te împiedici de ceva. Okay, so a rule I'd like to show you here Regula pe care vreau să vă arăt aici, is that when you're comparing and contrasting two things, atunci când faci o comparare și o contrastare între două lucruri, you use the one which you understand more folosești pe acel lucru care îl înțelegi mai mult, to find out what the one you understand less means. să înțelegi ceea ce înseamnă celălalt lucru, pe acela care îl înțelegi mai puțin. So here the definition of escape is fairly clear, Aici definiția a scăpa este destul de clară, but the definition of overthrown doesn't really help us much in the context of prophecy. dar definiția a doborî nu prea ne ajută să înțelegem prea mult în suprafața textului, când îl citești la suprafață. Prophetically, what does it mean to stumble or fall over? Profetic, ce înseamnă a cădea sau a te împiedica? Not much clarity. Nu este destul de clar. But we know if you're in the hand of this power and you escape out of it, we know more what that means. Dar înțelegem că dacă ești în mâna acelei puteri și scapi de acolo, înțelegi ce înseamnă a fi doborât. Okay, so simply if the group that escape are escaping out of, and we know this is Babylon, Dacă grupul care scapă afară din, și știm că se referă la Babilon, scapă din Babilon, without searching the Bible for the word overthrown, fără să căutăm prin Biblie cuvântul a fi doborât, it's really easy to see that the group which are overthrown, este foarte ușor să vezi că acel grup care este doborât, they start out free. They start out in freedom. They begin in ei freedom, au început în libertate and they go into prison. și s-au dus în închisoare, în And captivitate. it just takes a couple of seconds to see that using parables. Ți-a luat doar câteva secunde să vezi acest lucru folosind parabolele. It would take hours to run that word through the whole Bible and look at every verse. Ar durea ore întregi dacă ai căuta acest cuvânt prin toată Biblia și să vezi ce înseamnă. Okay, so we'll compare the people. If those that escape are God's people, O să comparăm oamenii. Dacă cei care scapă sunt oamenii lui Dumnezeu, then who are those that go into captivity, into spiritual Babylon? cine sunt cei care se duc în captivitate, în Babilonul spiritual? God people. God people also.
Oamenii lui Dumnezeu, la fel oamenii lui Dumnezeu. In fact, you can actually see that in the logic of that text. Practic poți să o vezi în logica textului. Because if you're free, it means you're not in spiritual Babylon. Că dacă ești liber, înseamnă că nu ești în Babilonul spiritual. Poate să fie un schimb. Can be interchange. A change. Interchange? Interchange. In what way? În ce sens? Deci se face un schimb de forțe atunci și se schimb de prizonierat sau... Oh, they're swapping places. Swapping places, Yes, yes. exactly. Da. Ei practic schimbă locurile. Ellen White say that. Tribe after tribe go out and Cu steagurile. With the flags, something with the flags. the Și schimbă steagurile. oh they switch banners. Banners. Okay. Yeah. Yeah. Da. Ellen White spune că el îi schimbă steagurile. Adică, nu, ei se duc sub steagurile. Da. Nu mai. Schimbă Cei care au fost liderii. cu steagul lui Dumnezeu lasă și ia steagul celălalt. Asta, Da. așa spune, am citit textul. Dar e altceva, dar nu face schimb. Nu, individul face schimb. Da. Continuăm. Okay. This is contrast? This is Or compare. I Aceasta think, este o comparație. because they're both God's people. This is God's people, so you compare it, and this is God's people. Pentru că sunt oamenii lui Dumnezeu. Aceștia sunt oamenii lui Dumnezeu, ceilalți tot oamenii lui Dumnezeu. Și face o comparare între ei. I'm starting to think. Use contrast. I'm starting to think it's not such a problem as I thought M-am gândit că nu este o mare problemă așa cum am gândit eu. to know when to compare and when to Când contrast. să compari și când să contrasti. Because in Daniel 2 we saw that the text alluded to it being wheat. Pentru că în Daniel 2 am văzut că textul ne indică că se află acolo niște crâu So that wasn't Satan's people coming out of Satan's kingdom. și deci nu sunt poporul lui Satana care iese din împărăția lui Satana. And in this text, Iar în acest text it tells you that the people that are overthrown are free. ne spune că persoanele care au fost doborâte, de fapt, ele erau libere. If you're free from the doctrines of spiritual Babylon, Dacă ești liber de doctrinele Babilonului spiritual, you're God's people, ești poporul lui Dumnezeu, Seventh-day Adventists. adventist de ziua 7. Deciziile se iau personal. Deciziile se iau personal, so the decision you take personally. Exactly. Exact. Yeah, it always is your own decision. Întotdeauna este decizia ta. Exact. Nu este un conflict real, armat. Sau... It's not a real conflict like army or something. There's no real policeman chasing that burglar. Nu există niciun polițist real care să-l urmărească pe acel hoț, să-l prindă. Sorry, one second. In fact, I will just quickly explain the class that I skipped. O să explic rapid despre studiul care eu l-am sărit peste. It's showing you that this is like a whole class in 2 sentences. Practic arată ca și cum am avea două studii într-unul. It's showing you that you can compare and contrast verse 40 with verse 41. Ne arată că putem compara și contrasta versetul 40 cu 41. And it was God himself that threw these two verses next to each other. Și a fost Dumnezeu însuși care a aruncat aceste două versete unul lângă celălalt. And it teaches that when the king of the north enters into a country, Și ne învață că atunci când împăratul de nord intră într-o țară, he overflows o doboară sau o invadează, o neacră, o invadează. and he also overthrows. He overflows and overthrows. De asemenea, intră în ea, o ocupă, dar și o și doboară. Cum? Se revarsă și o răstoarnă. So in verse 40, when he overflows, În versetul 40, când se revarsă, we can add in the information that he also overthrows. putem adăuga informația că o și răstoarnă. And in verse 41, where he overthrows, Iar în versetul 41, când o răstoarnă, we can add in the information that he also. overflow. Thank you. Putem adăuga și informația de asemenea că o revarsă. And the point of that was, the point of that was Iar concluzia la aceasta a fost that just as if we go into prison, it's our choice to kill ourselves, to imprison ourselves. este alegerea noastră ca noi să ne ducem singuri
în închisoare, The way să ne the, omorâm pe noi înșine, the way the king of the north operates, în felul în care împăratul de nord lucrează, as Parminder puts it, așa cum o explică Parminder, he hands the king of the south a knife, îi dă împăratului de sud un cuțit and he says, "That's a nice knife. Why don't you kill yourself?" și împăratul de nord îi spune, este un cuțit drăguț, de ce nu te omori? And the king of the south says, "Oh, that's a good idea." Iar împăratul de sud spune, e o idee bună și se omoară singur. And the Soviet Union decided on capitalism, Și Uniunea Sovietică s-a decis prin capitalism, thanks to glasnost and perestroika. mulțumită lui Perestroika și Glasnost, openness, openness. Perestroika. Open. So Gorbachev's policy was to open up the media to the West. Put it that way. Politica lui Gorbaciov a fost să deschidă mass media către vest. And the people all sau către saw. capitalism. The people saw that capitalism was a preferred way of life. Și oamenii au văzut că capitalismul este o viață, a trăi o viață mai bună, au preferat această viață a capitalismului. So they wanted to kill off their own communism and become. The people demonstrated to become Western. Și practic ei ce au făcut și-au omorât singuri comunismul lor și au devenit vestici, au preferat vestul. The governments acquiesced and for the first time allowed the protests. Pentru prima oară guvernul aprobă aceste proteste. And a lot of the governments, including Gorbachev, Și mulți oameni din guvern, inclusiv Gorbaciov, chose to break apart their own Soviet Union. alege să-și împarte propriul imperiu al lor, a Uniunii Sovietice. And then later on, I think it says they followed in his steps, or yeah. Și mai târziu undeva spune că i-au urmat pași, adică au început să împarte. They shall be at his steps. In the verse? Yeah, it's the very end of verse 43. Este și vor fi la treptele lui. Este în versetul 43 și etiopienii vor fi la treptele lui, adică îl vor urma. So it means that they're not taken kicking and screaming into prison. Adică nu îi iau prin forță sau prin bătaie, prin țipat, nu-i bagă prin lucrurile acestea în închisoare. They actually want to follow on as part of the system. Practic, ei singuri îl urmăresc, se duc după ei, că vor să facă parte din sistemul ăsta. So you see, the king of the south does exactly the same principle as you mentioned. Și vedeți că împăratul de sud folosește principiile astea pe care tu le-ai menționat. He chooses in his own mind to put himself into the prison of spiritual Babylon. Alege de unul singur să intre în Babilonul spiritual. And it's the same as the glorious land. Și astfel se întâmplă și cu țara glorioasă. When the Protestants hear the idea of a Sunday law, Când protestanții au auzit de ideea de lege duminicală, they're going to be delighted with it. ei chiar vor fi încântați de această idee. You remember what our biblical definition of delighted is? Vă aduceți aminte de definiția biblică la ce înseamnă a fi încântat? It means you're going to think about it day and night. Puteți să vă gândiți la ea zi și noapte. So in English, our expression is they're going to bend over backwards to pass that law. În, They're going to really try. They're going to do anything they can to pass the Sunday law. În engleză spune că ei practic au făcut tot ce le putea asta în puteri să dea această lege duminicală. So again, the king of the north hands a sword to the glorious land. Deci încă o dată împăratul de nord le-a dat săbii țării glorioase. And he says, why don't you kill yourself? Și împăratul de nord îi spune țării glorioase, de ce nu vă omorâți singuri? And they say, that's a good idea. Let's pass a Sunday law. That's a great idea. Și ei spun, dar ce idee minunată, hai să dăm legea duminicală și practic se omoară singuri. And so they send themselves into spiritual captivity. În felul acesta ei singuri se trimit pe ei singuri în captivitate spirituală. They're overthrown. Și sunt răsturnați. So that's the class we skipped. That's done. Acesta este studiul pe care l-am sărit. Okay, but what I found surprising when we approach this with parables Dar ceea ce am găsit ceva interesant când am abordat asta prin parabole is that my original understanding este că înțelegerea mea originală de prima dată, is those that are overthrown acei care vor fi revărsați, are those American people
that go for the Sunday law. Sunt oamenii americani care sunt cu legea duminicală, sunt pentru legea duminicală. So whatever Catholic, Protestant, atheist, whatever it is, when you acquiesce to the Sunday law, you're overthrown. Orice ar fi, catolici, protestanți și așa, în momentul în care tu ceri legea duminicală, ești răsturnat. And that's because I never contrasted it to the word escape. Și asta pentru că niciodată nu am contrastat cu cuvântul a scăpa. When you do that, it shows you that these people that are overthrown are first free. Când faci acest lucru, vei vedea că acești oameni care sunt răsturnați, prima dată au fost liberi. And that's not your Catholic, Protestant or atheist. Și aceștia nu sunt catolici, protestanți sau ateiști. That's the Seventh-day Adventist people. Aceștia sunt poporul adventist de ziua 7. So with parables we can see that the class which are overthrown are Seventh-day Adventists. Deci parabola ne arată că persoanele care vor fi răsturnate sunt adventiști de ziua 7. Okay, now there are three doctrines which constitute the wine of Babylon. Acum sunt trei doctrini care face parte din vinul Babilonului. What's one of them? We all know. Care este una dintre ele? Toți o știm. Undying soul. Yeah, we say the immortality of the soul. Da, nemurirea sufletului. And the second one, A doua, Sunday, Sunday sacredness. Sfințirea Duminicii. And the third one, Și a treia, Spiritism is the non-immortality of the soul. Care a treia? Because they're saying the ghosts are still alive. Da, Yeah. da. Spiritismul face parte din prima regulă cu nemurirea sufletului. Spune că sunt stafii și... We're at the midnight cry and we don't know the third wine of Babylon. Suntem la strigătul de la miezul nopții și nu știm care este a treia doctrină a Babilonului. I'm going to take a little while to enjoy making you all feel bad. Papacy, it's infallible. No, Infallibility of the papacy. no, because for Protestants to adopt that, we would then. Nu, pentru că protestanții au adoptat infalibilitatea papei, deci nu asta e Necurmată. the daily. No. No. Okay, so the reason I say I'm enjoying this is because Righteousness by faith. Motivul în care ai spus că îmi place lucrul ăsta, că văd că nu știți și el se bucură. adică Poate îl știm și adică n-am trăiește momentul așa. uitat. Nu, poate îl știm, dar l-am uitat. Maybe we know, but we forgot him. Yes. good idea. E bună idee. I like that one. Just like Noah forgot the 7 days. Îmi place asta, la fel cum și noi au uitat de cele 7 zile. No, the reason is I had no idea either until someone just told me. Motivul este că nici eu nu știu până cineva nu spune. So I'm just pretending I was clever all the way along. Anyway, let's read. Și m-am făcut că sunt înțelept, dar nu știu nici eu. Dar hai să citim. Okay, so I'll just tell you it's time. O să vă spun care este. Este timpul. Time setting, Punerea de date, setări de date. predicting time. A face preziceri, a face profeții. Now, I'll read a quote to prove that to you. O să citesc un citat în care să vă demonstrez asta. But Can we have? No. yes, Spirit of prophecy. read it Is it slowly. Spirit of prophecy? It's spirit of No, prophecy. we don't have. Just read. Hold on. Okay, so we say Seventh-day Adventists haven't yet drunk of the wine of Babylon yet. Să spunem că Biserica Adventistă de ziua 7 încă n-a băut din vinul Babilonului. If that's going to happen, it will only happen at the Sunday law. Dacă asta se va întâmpla doar la legea duminicală. And those that bow to the Sunday law and end up with Sunday sacredness. Și cei care se vor închina la duminică vor termina cu sfințirea duminicii, vor aproba sfințirea duminicii. They won't be forced to talk to ghosts. Nu vor fi forțați să vorbească cu fantome. So we say there's only one element of that wine Și spunem că doar un element din acel vin for them to go into captivity under Babylon. ca ei să ajungă în captivitatea Babilonului. But I'm saying the Seventh-day Adventists have already
accepted one of the doctrines of that wine. Dar vreau să spun că adventiștii de ziua a 7-a deja au acceptat una din doctrinele acelui vin. And that is that that you can't predict time. Și aceasta este că tu nu poți prezice timpul. Okay, so we've got about 3 or 4 paragraphs here. O să avem 3 sau 4 paragrafe aici. The first one is Life Sketches of James White and Ellen G. White, 1888. That's just for the record. Primul citat îl găsim din schițele vieții lui James White și a lui Ellen White, 1888, pagina 137, paragraful 1. It's page 137, I said page 137. paragraph 1. And this is by Ellen White. Și acesta este scrisă de Ellen White. She says, Ea spune: in contemplating the event predicted, când mă gândeam la evenimentele care au fost prezise, I think this is in reference to Snow's message, at least. cred că face referință la mesajele lui Snow, cel puțin. If not Miller's, but it's still October 22nd, 1844. Dacă nu Miller, cel puțin la predicțiile care au fost făcute în 22 octombrie 1944. Okay. In contemplating the event predicted, a great terror seized me. Gândindu-mă la evenimentele care au fost prezise, o mare frică m-a cucerit. For the time seemed so short for the conversion and salvation of the world. Pentru că am văzut că timpul este atât de scurt pentru convertirea și salvarea lumii. I had been taught that a temporal millennium would take place prior to the coming of Christ in the clouds of heaven. Mi s-a spus că va fi un mileniu temporal înainte de venirea lui Isus pe norii cerului. Such a deep impression was made upon my mind O mare influență a fost pusă în mintea mea by the little paragraph on the waste scrap of paper. Prin acest mic paragraf scris pe o bucățică de hârtie, that I could scarcely sleep for several nights, în care mi-a fost frică să dorm mai multe nopți and prayed continually to be ready when Jesus came. și să fiu pregătită atunci când Isus vine. So Ellen White's saying Practic, ce spune sora White, that when she heard about the prediction of time, când a auzit de prezicerea timpului, 1844, she had previously thought that there was going to be 1,000 years before Jesus comes. ea înainte credea că va fi 1000 de ani înainte de a veni Isus pe pământ. And this temporal millennium of peace Și acest milenium temporal de pace is one of the doctrines of the wine of Babylon. este una dintre doctrinele Babilonului. And we see that in Spirit of Prophecy, Volume 4, Și vedem asta în Spiritul Profetic, volumul 4, chiar nu este tradus nici ăsta în românește. page 234, paragraph 2. Pagina 234, paragraful 2. I think this corresponds with the Great Controversy, so it may even be in the Great Controversy as well. S-ar putea să-l găsim în tragedia veacurilor, acest citat, dar nu știm exact unde. Does everyone get my point so far? Shall I explain where I'm up to? Ați înțeles ce vrea să spună până acum sau trebuie să explice ce a spus până acum? Okay, just that if there, no, okay. Nu l-a înțeles? Okay, so I'll just summarize. Ok. Rezumăm. Babylon teaches that there's 1,000 years of peace on earth Babilonul învață că va fi 1000 de ani de pace pe pământ before Jesus comes in the clouds. înainte ca Isus să vină pe norii cerului. So if this is the second coming, Dacă aceasta este a doua venire, wherever you are, oriunde tu ai fi, whether it's here or anywhere in history, oriunde în istorie te-ai afla, you know that Jesus isn't coming for at least 1,000 years. vei ști că Dumnezeu nu va veni decât după acești 1000 de ani. And this is appropriately called 1,000 years of peace, Și este la fel cu acea pace de 1000 de ani. because this is the epitome of a peace and safety message. Că acesta este, The height. This is este culmea acelui mesaj de pace și liniște, prosperitate și... because it's basically saying you don't have to worry for at least 999 years Pentru că atunci când auzi mesajul, îți spune, nu trebuie să te îngrijorezi cel puțin 999 de ani to get ready. ca să te pregătești. So when she found out Samuel Snow's message, Dar ea când a aflat despre mesajul lui Samuel Snow, that he's coming in 6 or 7 months, că va veni în 6-7 luni, she says, a great terror seized me, îți spune că o mare frică m-a luat, m-a cuprins. for the time seemed so short for the conversion and salvation of the Când world. am văzut că este atât de scurt timp pentru convertirea oamenilor și a salvărilor. I had been taught that a temporal millennium would take place prior to the second coming. Mi s-a spus, adică ea știa
că cei 1000 de ani va fi înainte de venirea lui Isus. So basically, this doctrine of the temporal millennium, Practic, această doctrină a mileniului temporar it does away with time and predicting the close of probation and so forth. nu are de-a face cu predicerea de timp sau cu, mă rog. Because, yeah, it's fairly obvious why. Am și Da. deci la cealaltă erezie despre sabat se vehiculează printre adventiști că dacă noi ținem sabat, să nu intrădăm pe catolici și legile lor și să ținem și duminica. Va fi închinare la fiară, ținerea duminicii, ținem și sabatul. Întrebarea pentru înregistrare ar fi, va fi semnul fiarei dacă ții și duminica și sabatul? Nu se vede, zice, to learn something strange, like if we take the Sabbath, if we rest the Sabbath, we should judge the Catholics and other people who keep the Sunday. Okay. But the question is, if the Adventist Church keep the Sabbath and also keep the Sunday, this mean the mark of the beast? Ce facem duminică? Sunday sacredness is the mark of the beast. Sfințirea Duminicii este marca bestei. So if you're keeping Sunday as a Sabbath, then I'd say yes. Trebuie să facem. Dacă ții duminica ca și sabatul, da. Nu, dar No, nu mai ești public la muncă, nu mai faci o treabă în curte acolo. the question is you don't you keep the Sunday but not by like not publicly, don't Yeah. go to work publicly. Yeah, Like, then you receive it in your hand. It's just your works, but you don't believe it. So you receive the mark of the beast in your hand, not your head. atunci primești marca bestei pe mână și nu pe frunte. But don't worry, Dar nu te îngrijora. Satan's thought of that. Satan's thought of that one. Satana s-a gândit și la treaba asta And he's going to persecute you if you keep Sabbath. și te va persecuta oricum dacă ții sabatul. Da? Deci o să fie o distinție clară. It's going to be a very clear distinction. Sabbath keepers will be persecuted. Păzitorii de sabat vor fi persecutați. I think she's fairly clear about that, isn't she? Yeah. E mai clar așa. Cel puțin știi Măcar că știi că tragi pornoasele pentru că... Știi una și bună. că lucrezi duminica. Nu, Păi tragi sfințești pornoasele sâmbătă. că sfințești sâmbătă. Că dacă lucrezi duminica, sfințești. Okay, we're running a little bit short of time, so I'm going to skip through the first Mai paragraph. avem puțin timp, așa că o să sar peste un paragraf. The first paragraph just proves that she is talking about the wine of Babylon. Primul paragraf practic ne demonstrează că vorbește despre vinul Babilonului. She says, El noi spune, the great sin charged against Babylon is that she made all nations drink of the wine. marele păcat al Babilonului este faptul că i-a obligat să bea din vinul ei. This cup of intoxication or drunkenness is false doctrine. Această cupă cu venin înăuntru este doctrina falsă. Okay, so she's talking about the wine of Babylon. Vorbește despre vinul Babilonului. Ce este vinul Babilonului? Este doctrina falsă. The next verse she says, so this is her first doctrine of the wine. În care, de fapt, el noi spune că aceasta este prima doctrină a vinului. Prominent among these false doctrines is that of the temporal millennium. Printre această doctrină este și acest fals mileniu temporar. 1,000 years of spiritual peace and prosperity, 1000 de ani de pace și prosperitate, peace and safety, pace și siguranță, in which the world is to be converted în care lumea ar trebui să fie convertită before the coming of Christ. înainte de venirea lui Isus Hristos. This siren song, this alarm, Această alarmă has lulled thousands of souls to sleep, sent thousands to sleep, această alarmă au făcut pe mulți să adoarmă, să cadă, practic, into eternal ruin, basically. într-o ruină eternă. Okay, so she says this is actually the first. And then, you know, I don't need to read it. She says the doctrine of the natural immortality of the soul, După aia vorbește despre doctrina nemuririi sufletului, spiritualism, spiritualism, the sau dead, nu, spiritism, prayers for the dead and the saints and all of that. să te rogi pentru morți, să te rogi la sfinți, tot ăsta este spiritism. And then she says the first day of the week is a holy day. Și după aceea o altă doctrină falsă este că prima zi a săptămânii este o zi sfântă. Instead of the Sabbath of the fourth commandment. În locul sâmbătei, cea de-a patra poruncă. Okay, so my point was
Concluzia mea era, sau punctul meu de Adventists have already drunk of the wine of Babylon. adventiștii deja sunt beți cu vinul Babilonului. By saying we can't predict time, we've got no idea when Jesus will come back. It could be tomorrow or it could be in 100 Ei years. spun că nu trebuie să punem timp, Dumnezeu poate să vină și azi, poate să vină și peste 1000 de ani, ei nu știu practic când vine Iisus. Okay, so we'll just close now on this thought. O să închidem cu o idee sau cu un gând. You remember the class which I skipped? Vă aduceți aminte de studiile pe care le-am sărit? I said verse 40 equals verse 41. Am spus că versetul 40 este egal cu 41 din Daniel 11. And you're overthrown and overflown, Și ești revărsat. flowed in both. Exact. Și între amândouă apare cuvintele revărsat și răsturnat. Okay, so if you can take the teachings of verse 41 and add them into verse 40, Dacă iei învățăturile din 41 și le adaugi în versetul 40, you can do that with this as well. You can do that with this subject as well. poți să faci aceasta și cu acest subiect. Okay, let me write it out. Să șterg. I write it out for me, really, rather than you. It's easier for me. E mai ușor pentru el să stea. Okay, so we've said in verse 41. Pick another one. Okay. Am văzut că în versetul 41 There's a group which escapes and a group which are overthrown. avem un grup care care scapă și unul care sunt răsturnați. We can take out this question mark now, Și putem să luăm această semn de întrebări, să scoatem. and we know that these are, I'll say, God's people, Și putem spune acum că este poporul lui Dumnezeu. depending on whether you're free or not. But Depinde dacă ești liber sau nu. okay, and I said that verse 41 equals verse 40. Și am spus că versetul 41 e egal cu versetul 40. God himself has thrown those two verses next to each other, Chiar însuși Dumnezeu alătură versetele acestea unul lângă altul. and we know again, I'll put SDA, same thing. I mean the same thing. Și a pus acolo biserica de ziua 7, care este la fel cu poporul lui Dumnezeu. But it means we can say that there's a group that's overthrown here as well. Dar asta înseamnă că este un grup care a fost răsturnați și în partea asta. Is that fair enough? Este destul de corect? I didn't spend a whole class doing it, but I think you guys have picked up parables enough to understand balance Nu am now. petrecut o oră întreagă să vorbim despre asta, dar cred că voi deja ați înțeles cum funcționează parabolele. Any questions on what I did just then? Întrebări la ceea ce a făcut el acum? Ați înțeles? Da, am înțeles. Mi se pare un nonsens faptul că nu avem voie să punem date, dar suntem născuți ca biserică la stabilire de date. Da. Îi se pare un nonsens, spune fratele, că nu avem să punem date, dar suntem născută ca biserică să punem prin stabilire de date. It's a nonsense, as the Seventh Adventist Church is a church who was birthed by putting date. Yeah. And now we're not allowed to put date. Yeah, the end from the beginning. The end from the beginning. Da. Sfârșitul încă de la început. Nu, începutul. Sfârșitul încă de la început. It's like when we say all of our foundations of the Adventist Church is prophecy, Este ca și cum a spune că toată fundația Bisericii Adventiste de ziua 7 este profețiile. But Și prophecy- sunt profețiile Stabilire de date. pe stabilire de date, on dates. yeah, and dates, Noi yeah. am apărut printr-o stabilire de date. Da? Noi am apărut printr-o stabilire de date. We appear from the time setting. Yeah. But now we say prophecy is not important. Dar acum adventiștii spun profețiile nu sunt importante. Whatever you believe about this prophecy and I believe, we can still be friends. Orice crede tu despre această profeție sau eu, tot putem fi prieteni. And then, as I said before, they disfellowship you if you believe that prophecy. Dar, cum am spus înainte, dacă crezi acea profeție de 2520 de ani, te dă afară de biserică. Chiar dacă tu crezi în aia și ăla nu crede, dar tot te dă afară. 25-20. Dacă nu ai profeții și nu sunt importante, atunci Dacă nu ai profeții și nu sunt importante, atunci nu ai dreptul să pui da. If you don't have prophecy and they're not important, then you don't have right to set dates. Time set. Yeah, it's all a vicious circle. Este un cerc vicios.
Okay. Ok? Oh, sorry. Cred că aici la versetul 40, când l-a pus acolo pe balanță. La versetul 40, când l-am pus pe balanță, pe balansoară, Nu am înțeles când face echilibru între versetul 40 și 41. nu am înțeles, e? Nu am înțeles de unde pleacă cuvântul, de unde e punctul de plecare, de unde pleacă, de care cuvânt se leagă din versetul 41. Nu am înțeles de care cuvânt se leagă din versetul 41. Ca să facă balanță. Să fac balanță. Which word made the balance between 40 and 41? So let me check. Okay, so we did skip this whole class. Am sărit peste această prezentare. In verse 40, the king of the north enters into the countries. În versetul 40, împăratul de nord intră în țări. And in verse 41, he enters into the glorious land country. Iar în versetul 41 intră în țara glorioasă. And the class before would have shown that the manner in which he does it is exactly the same. Dar o clasă anterioară, în studiul anterior am arătat că maniera de a face asta este la fel. Felul de a intra în țară este la fel. When he overflows, he also overthrows. În momentul în care se revarsă, în același timp și doboară și răstoarnă. And vice versa. Și viceversa. Even though it only says overflow in verse 40 and overthrow in verse 41. Chiar dacă cuvintele revarsă și răstoarnă sunt în versete diferite. And overflow means all the borders, the entire country, not just the capital or something. A revărsa înseamnă că se întinde peste toată țara, până la granițe. And overthrow means you go into the spiritual Babylon prison. Iar a înseamnă practic spiritual. In other words, you follow in his steps as part of his system happily. Practic, nu faci altceva decât să-i urmezi pașii bucuros și să te rătăcești, te duci după el până în Babilon. And the way you do that is you kill yourself. Și făcând lucrul acesta nu faci decât să te sinucizi. So there's the balance. Verse 40 equals verse 41 because the way the king of the north takes over a country is exactly the same. Aici găsim echilibru. În versetul 40 și 41, pentru că felul de a intra în țări și în țara glorioasă este la fel, adică se revarsă și răstoarnă. So therefore the results are the same. De aceea și rezultatele sunt la fel. When he takes over this country, you get a class which is overthrown and a class which Când escapes. intri în acea țară, ai un grup de oameni care îi răstorn și unii care scapă. Therefore, to add balance to this structure, Și ca să ai echilibru acestui balanț, compare and contrast, să ai o comparare și contrastare, when he enters into these countries, când intră în acele țări, there has to be the same two classes. trebuie să fie aceleași două clase de oameni. And it's going to be the same people. Dar sunt practic aceeași oameni, poporul lui Dumnezeu și poporul lui. Okay, but what time period is verse 40? Sorry? What time period is verse 40? Ce perioadă de timp este versetul 40? 1989 Până în 798 la legea duminicală. Da. 1798 until Sunday law. Yes. Da. But if we take it down to our time, Dacă punem pe linia noastră, it's 1989 until the Sunday law. este 1989 până legea duminicală, până la legea duminicală. Verse 41 is the Sunday law. Versetul 41 este legea duminicală. So that means before the Sunday law, Asta înseamnă că înainte de legea duminicală, there's a group of SDAs este un grup de adventiști who go into spiritual Babylon. care vor intra în Babilonul spiritual. Equally, there's some that escape from it. La fel cu ceilalți care scapă din acest Babilon spiritual. And that's before the Sunday law of verse 41. Dar asta se întâmplă înainte de legea duminicală, versetul 41. So when is that and who is that and why? If there's no Sunday law. Cine sunt aceștia și de ce se întâmplă asta dacă nu este legea duminicală? Anyone? Știe cineva? Azeșe. Nu, păi ei sunt azeșe. Dar este un... Mai zic o dată întrebarea. Can you repeat the questions? So there's some Seventh-day Adventist people who are overthrown and escape before the Sunday law. Cine sunt adventiștii de ziua șaptea care scapă până la legea duminicală, care ei sunt răsturnați? Preoții și leviții. Priești and Levites. Yeah.
Da. So what was the event which caused them to be overthrown or escape? Și care a fost evenimentul în care a făcut acest lucru, să scape? Okay, so let me give you a clue. Să vă dau un indiciu. The event which causes them to either escape or be overthrown in verse 41 is the Sunday law. Evenimentul pe care a cauzat această scăpare și răsturnare este legea duminicală. So if I add Sunday law to my structure, Deci dacă adaug legea duminicală la structura mea, what do I have to add? ce trebuie să punem aici? Sunday law. Sunday law. Tot lege duminicală. 2014 Panium. 2014 is Panium? No, they say 2014 and Panium. Okay. Yes. So if we just take one of those lines, because it's the same. Asta dacă e doar una dintre aceste linii. Well, anyway, we already know that in 2014 there was a Sunday law. Dar toți știm că în 2014 a fost o lege duminicală. Does this show that there really was a Sunday law? Asta ți arată că exact a fost o lege duminicală? If this wasn't really a Sunday law, Dacă aceasta nu a fost o lege duminicală, o adevărată lege duminicală, then our seesaw is going to go flying in the air off balanced. atunci balansoarul nostru nu ar mai fi echilibrat, s-ar dezechilibra. Okay, if there's a Sunday law in verse 41, there really has to be a Sunday law in verse 40. Dacă există o adevărată lege duminicală în versetul 41, trebuie să fie o adevărată lege duminicală în versetul 40. And we know that there was a Sunday law in 2014, Și știm că a fost o lege duminicală în 2014. and we say that, just under 3,000 people were overthrown, Și putem spune că în jur la 3.000 de oameni au fost răsturnați. and since 2014, from my estimation, about just under 3,000 people have escaped and come into the movement. Și din 2014, în opinia mea, cam în jur de 300 de oameni au scăpat. So this would be a path of the just, etc. Acești care au fost răsturnați sunt calea dreptății, acea mișcare, calea celor drepți. And all those that came into the movement after the Sunday law of 2014, Și toți cei care au venit în mișcare după 2014, that would be us. am fi noi. Any questions? Întrebări? Okay, so that was our last class, Asta a fost ultima clasă a noastră, ultimul studiu al nostru, but we can carry on Skype, as I always say. dar putem să continuăm studiile și pe Skype, la fel cum am mai spus. Just wanted to say one thing before we pray. Vreau să vă mai spun un singur lucru înainte de a mă ruga. You guys would have no idea, Nu aveți nicio idee, but you guys have helped me more than I've helped you. dar voi m-ați ajutat mai mult pe mine decât eu m-am ajutat pe voi. So God bless you, my friends. Așa că Dumnezeu să vă binecuvânteze, prieteni. Let's pray a silent prayer. O să facem o rugăciune în taină. Amen.